Uh, uh, Bună ziua! O să fac intro-ul. Bună ziua! Astăzi jucăm cu Carla un story. Can you find where is... Exact. Bun, o să stau AFK decât 5 minute, ok? Știu că e ilegal, dar nu contează, stau AFK 5. M-am întors. Așa, bun. Deci, trebuia să fac ceva, nu contește, trebuia să fac ceva. Bun, m-am întors. Carla? Nu, că-s mulți. Sunt prea mulți, dă-li. Ai reușit să dai live. Stai să vină. Păi, uite și o pârlă. O șopârlă și fuge de mine. A dat live. Dar hai la ăștia din mijloc. Așa. Uite-l pe ăsta cu pisică! What the fuck? Uite că a intrat din nou. Da. Deci, când începe odată? Așa, da, începe azi, că eu m-am plictit. Uite-l pe mușculos. Da, uite-l pe mușculos. Ce fain. Numai frumos și avem ăsta cu da, live ăla cu pisica, dar măcar îl avem pe ăsta mușculos. Bun. Parcă vezi că vine ursul. Nu mânca sandvișuri, că se vede de la o poștă că au picioare de calamar în ele. De asta s-a blocat aici. Ba da. Mi s-a dezblocat. Ia, sunt curios ce se întâmplă dacă stau în foc. Nu merge. Dar ce facem? Haide să explorăm. Ia, vină cu mine. Joacă din first person, că-i mai bine. Păi și eu, dar joc și din first person. Uite-l pe mușchiulos! Ia uite-l! I-am făcut poză. Cave. Eu mă duc la cave. Ce?
Ah, ok. I-am intrat în cave. Aparent. Și ursul vine. Eu mă bag în fântână. Nu mere. Stai că vin și eu. Nu, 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 nu. Ah, ce fac? Ok. Păi a zis să sfârșit. Aoleu, pa! Run, run, run! Unde fugim? Eu fug în cave. Pa! Eu mă duc în apă. Hai ca la cave. Hai în cave. Bă, a dispărut cave-ul? Aba, nu e încolo. Hai în cave, hai în cave. Păi da, da, dacă ne ascundem în cave, nu ne mai omoară. Hai în ăsta, rapid. Nu, mi-a închis ușa. Hai să încuiem pe ăștia afară. Lasă-i pe ăștia afară. Hai să deschidem geamul. Dar Carla, nu te auzi bine, vorbește mai clar. Așa, oh, ce m-a speriat. Uite-l pe ăla afară, blocat. Ăla moare acolo. Ăla deja face. Aoleo, ai auzit? S-a auzit un cuțit. Și după o oaie care bee. Ceea ce înseamnă că o oaie a omorât un om, a omorât-o pe oaie. Hmm? Da, bine, și eu. Da. Dar parcă cave era mai diferit. Ba nu. Păi și eu, ca, da. Dar eu mă duceam în cave de la început. Adică dar eu am venit în cave. Am venit în cave. Păi tu te duci, mă vezi? E aici stau. În colț și dau emote. Dacă și mere. Da, ăla are umbrelă. Îmi iau și eu, poate. Ia uite Carla. Am sărit ori 3.
Dar mi se băguiește. Mamă! Ia, vreau să mai încerc o dată. Uite. Bă, m-am plictisit aici în cave. Ua! Ei. Băiatul îmi dai medkit? Vreau să nu. Dar n-are niciun stres. Dar stai, noi avem același 16 sau mi se pare? Încerc să-i dau schem la un copil. Da unde? Că mă duc eu. E, atunci nu mă mai duc. Se duce ăsta că-i mor. Du-te. Hai să-l împinge. A, era să ies eu. Du-te. Du-te. Am viață full? Nu, n-am viață full. E bug. Am viață minus 4. Am aproape pe galben, dacă nu am. Dar copilul a zis că mă chilează. Vreau să-l împing pe ăsta cu Robux și afară, că mă enervează. Dacă ți-e foame, du-te și mănâncă ursul. Dacă ar da. Vezi că ți-ai luat damage. Dar tot ai cam la fel ca mine. Adică chiar ai la fel ca mine. Tu ai puțin pe galben. Da. Uite că s-a dus! Păi trebuie să se ducă cineva? Unde? Da? Dar de ce nu se duce ăla cu Robux dacă tot are medkit-uri? Mă duc eu? Ok. Dar eu ce crezi că fac? Copilul, du-te. Mă duc eu până la urmă?
Stai un pic. Hai, uite că se duce ăsta cu umbrela, ar vrea. Dar uite-l pe ăsta cât HP mai are, avea full aproape când a venit. Are pe roșu. Eu vorbesc de King. Deci, nu știu că nu vreau să închid video și dacă mă închid video pentru că ăsta cod video. Ok, te riști, da? Hai Carla. Hai Carla. Trebuie să iei picnicul. Bagă-te acolo, bagă-te în chei, bagă-te acolo să nu mai îți iei damage. Ce? Nu poți să dai să reînvii? Cât? Nu se merită. Cât costă? Gen în total. Hai că se riscă ăsta, se riscă mușculosul. Hai că se riscă mușculosul. Și se riscă și fata. Nu prea pot, că dacă ies de pe Roblox mi se închide aplicația. Gen filmare. Copile, du-te. Bă, da, stai, ăștia doi au murit. Basketball has been returned. Yes, hai că vine asta cu basketball. Hai. Ăsta musculosul. Niciun fel. Da, gen, Carla, trebuie să ai 100% HP ca să reușești să iei coșul. Deci, că ăsta a venit fără HP, mă mir cum mai e în viață. Aoleu. Haide, ce facem? Oh, what? Ni s-au blocat pietre. Ne-am blocat în chei.
că trebuie să găsim o nouă din asta să evadăm. Ce? O nouă ieșire. De ce? Nu ieși? Nu, dar gen era. Da. Uite, bă, s-a spart piatra. Nu știu unde. Nu știu ce să zic. A murit? A murit? Bă, nu știu pe ce parte. Pe partea asta. Am căzut, aoleo! Ce-ai pățit, copilul? Aoleo, sunt urși. Aoleu, m-a mâncat ursul. Asta a fost episodul de azi. Bye, bye.